Ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom găti împreună ciorbiță de perișoare. Bineînțeles că puteți ajusta ingredientele în funcție de cantitatea pe care o doriți să o gătiți. Aici eu am carne tocată, două linguri de orez, una de cimbru, una de poia dulce și una de sare. Aici am 4 cepe mai micuțe. Eu voi folosi 2 pentru perișoare și restul pentru ciorbă. Aici am 2 linguri de roșii în bulion și 3 ouă. 2 vom folosi pentru prepararea perișoarelor și 1 pentru acrirea ciorbei. Pentru început vom toca legumele și le vom pune la fiert. Ciorba noastră va fierbe. Vom apuca de perișoare. Am pus ceapa tocată foarte mărunt, orezul, cele 2 ouă, dar și condimentele. Le vom forma biluțe mici. Între timp, legumele noastre au fiert, așa că vom începe și să punem perișoarele. Perișoarele noastre au început să fiarbă și acum vom adăuga roșiile în bulion și le vom lăsa încă 10 minute să fiarbă. Aici avem perișoarele noastre, sunt aproape gata, au fiert și roșiile în bulion la fel au fiert și ele. Aici avem un ou cu 2 linguri de oțet. Vom bate oul. După ce am bătut oul cu oțetul, vom pune treptat zeamă de la ciorbă și vom amesteca până vom ajunge cu temperatura în farfurie, din nou bătut, la temperatura care este deja la ciorbiță. Vom pune oul în ciorbă. Și vom lăsa încă 2 minute să fiarbă. Aici am o mână mare de pătrunjel tocată, o vom pune peste ciorbiță. După care vom stinge focul. Acesta este rezultatul final, o ciorbiță foarte bună, o ciorbiță foarte gustoasă. Vă doresc să aveți poftă bună și vă rog să dați o abonare și să vă abonați la canalul meu de YouTube, să dați un share și la fel vă doresc să aveți o zi frumoasă și spor la gătit.